Hei, salutare! Numele meu este Andreea, iar în minutele ce urmează am să-ți prezint o temă de nutriție importantă și anume îți voi vorbi despre un macronutrient esențial pentru corpul nostru și este vorba despre proteine. Voi începe prin a-ți spune că proteinele sunt unul dintre cei 3 macronutrienți esențiali necesari pentru funcționarea optimă a corpului nostru la nivel celular. Practic, proteinele sunt cărămizile din care corpul nostru este alcătuit. Dacă nu mâncăm suficiente proteine, noi pierdem din masă musculară și implicit ne cresc grăsimile, avem o senzație de foame între mese și simțim nevoia să ronțăim toată ziua. Dacă sărim peste mese și nu oferim corpului nostru proteine la intervale regulate de timp, asta ne scade nouă din nivelul de energie, ne este foame, iar corpul nostru nu funcționează bine în general. Majoritatea proteinelor din ziua de astăzi sunt de origine animală. De multe ori totul este procesat, plin de grăsimi rele, de aditivi, coloranți, conservanți și avem un deficit cronic de proteine vegetale. Un alt aspect important este acela că proteinele nu se portează de la o masă la alta, adică nu se depun sub formă de rezerve ca și carbohidrații sau grăsimile, ca să le folosim mai târziu. Excesul de proteine pur și simplu se elimină din corp, așadar degeaba la o masă mâncăm mai mult, deoarece nu va mai rămâne și pentru masa următoare proteine. De asemenea, o informație importantă și relevantă este faptul că 1 kg de grăsime arde doar 7 kilocalorii pe zi, în timp ce 1 kg de mușchi arde 33 de kilocalorii pe zi. De aceea este foarte important să fim atenți la cantitatea de proteine pe care o consumăm pentru a ne menține masa musculară și, de ce nu, să o creștem. Aș vrea să dau câteva exemple de surse de proteină. Din punct de vedere al proteinelor vegetale, avem următoarele surse de proteină: soia, mazăre, năut, minte, fasole roșie, dar și din punct de vedere al proteinelor de origine animală, avem ou, carne, lapte, pește, nuci, cașcaval și multe altele. Ei bine, sper că aceste informații ți-au fost utile și te aștept la următorul curs de educație nutrițională, unde vom vorbi despre carbohidrate.